Bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Împărtășesc cu voi analiza pe care am pregătit-o pentru cel de-al doilea episod din serialul Better Than You. Ce s-a întâmplat între tatăl lui Emir și Efsun? Un ordin de operație ascuns de la clinică. Care este evenimentul care deranjează echilibrul lui Efsun? Toate acestea și multe altele în videoclipul nostru. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să activați notificările și să distribuiți videoclipul nostru înainte de a trece la videoclipul nostru. Efsun, care lucrează ca medic dermatolog, locuiește liniștit la fermă cu tatăl ei într-un sat din Gaziantep. Mama lui l-a părăsit pe el și pe tatăl său la o vârstă fragedă și s-a mutat la Istanbul și a devenit unul dintre cei mai importanți chirurgi plastici ai Turciei. Efsun primește brusc vești de la mama ei, pe care nu a mai văzut-o de la 12 ani. Mama ei este pe patul de moarte și vrea să o vadă pentru ultima dată. Îl invită pe Efsun la Istanbul trimițându-și șoferul. Efsun, care merge la Istanbul să-și vadă mama, are o mare surpriză. Mama lui, proprietara celei mai mari clinici de estetică din Istanbul, îi cere lui Efsun să lucreze în clinică și îl obligă să facă acest lucru. De parcă toate acestea nu ar fi de ajuns, Emir, despre care crede că este șofer, este de fapt fiul lui Kaya Bey, partenerul mamei sale. Emir, un chirurg cipeș și carismatic, crede că Efsun a venit să ia clinica și începe o ceartă cu Efsun. Mai mult decât atât, sunt vecini în cabana deținută de cele două firme tinere. În timpul acestei lupte, desigur, Emir este cel mai avantajos. La urma urmei, ea lucrează la clinică de câțiva ani și îi cunoaște pe toată lumea. Efsun, în schimb, a acceptat să rămână în clinică ca urmare a amenințărilor mamei sale. Deși Efsun plănuiește să rămână la clinică timp de 3 luni pentru a salva ferma, ea vrea să acționeze împreună cu Emir în munca pentru clinică ca partener al clinicii. Cu toate acestea, Emir nu vrea ca Efsun să se amestece în nimic pentru că vrea să gestioneze singur clinica. Această luptă îi va aduce pe cei doi față în față în multe probleme. Văzând eforturile lui Emir de a merge singur la ceremonia de premiere, mai ales în prima zi, Efsun nu vrea să-i permită. De aceea, Efsun vrea să o elimine pe Emir și să ia însă și premiul la ceremonia de premiere. De aceea, face o invitație la ceremonia la care va participa Emir în seara următoare unei femei pe care o întâlnește din clinică. Efsun, care află interiorul afacerii ei la invitație, îi va apropia pe Emir și Efsun unul de celălalt, în timp ce ea încearcă să elimine problemele pe care Emir și-a aruncat în felul ei. Cererea lui Efsun de a-l săruta pentru a-l salva pe Emir și sărutarea lui Efsun a fost primul început al acestei apropieri. Cu toate acestea, Emir o avertizează pe Efsun să nu o mai facă, deși este profund entuziasmată după sărut. Cu toate acestea, nu se mai poate opri să nu se gândească la Efsun. Atitudinea insensibilă a lui Emir îl înfurie nu numai pe Efsun, ci și pe Binur. Mai ales supărat de sfârșitul a ceea ce a făcut secretara lui Emir, Binur vine la Efsun și vorbește mult cu Emir. El chiar spune că motivul răsfățării lui Emir este mama lui. Dar este ceva ce nu știe. Persoana pe care Efsun o examinează în acel moment este mama lui Emir și a auzit tot ce a spus Binur. De asemenea, îl invită pe Efsun la casa lui la cină după ce este examinat de Efsun. De fapt, această situație îl mulțumește foarte mult pe Emir. Pentru că crede că nu se va înțelege bine cu tatăl său. Când Efsun vine la cină, lucrurile nu merg așa cum crede Emir. Se înțelege foarte bine cu Efsun Kaya Bey. Pe de altă parte, ei trebuie să ia decizii împreună în examinările bilaterale ale pacientului. Nu funcționează fără acordul celuilalt. Cu toate acestea, încep să creadă că Emir face ceva în secret în clinică. Pentru a înțelege ce se află în spatele acestui lucru, Binur și Efsun încep să-l urmărească pe Emir. În special, ei cred că Emir realizează profituri nedrepte efectuând intervenții chirurgicale în afara clinicii. Cu toate acestea, partea interioară a ceea ce s-a întâmplat nu este deloc ceea ce credeau ei. Emir, care a început să ia o decizie cu Efsun, a decis să facă o operație pentru un pacient cu insistența lui Efsun. Emir crede de fapt că operația este riscantă. Prin urmare, deși este de acord să facă operația, își dorește ca Efsun să fie responsabil pentru orice probleme care ar putea apărea. Efsun acceptă această situație și Emir intră în operație.
Așa cum a prezis Emir, atunci când apare o problemă în operație, pacientul trebuie să fie transferat la alt spital. Efsun, care se învinovățește pentru această situație, părăsește spitalul. Dându-și seama de asta, Emir merge imediat după Efsun. În timp ce călărea pe un cal, Efsun se îmbolnăvește brusc și cade de pe cal. Emir îl caută pe Efsun în acel moment. Ne puteți împărtăși părerile despre serial în secțiunea de comentarii. Nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a vedea mai multe videoclipuri. Ne vedem în alte videoclipuri. Ai grijă de tine! Pa!